Acum mergem în drum spre restaurant și vorbeam tot așa cu ăștia mei, că din interlopul ăsta pe ăsta și tot lăutarii de frică și toată lumea interlopă, nu e problemă de război. Din partea asta, le iei, le mișcăști frumos, bagă degetul mare. Așa, exact, asta e mișcat. Ai spălat pământ după ce ai spălat mai? Wow, mă stăsc cu familia ta. Bună ziua! Bună ziua! Vă aduc ceva de bun până vă uitați pe meniu? Da, sigur că da, și meu cafea, te rog frumos. Ok, nu e. Restaurantul trebuie să fie țip de lună, da? Gata, sol, să rezolvă, ce să rezolvă. Aia, ok. Da? Bravo. Astăzi și m-am gândit, astăzi vreau să mă duc să mănânc pe gratis. Da, mă, pe gratis, bine pe gratis. Să fac ceva eu pe acolo, dar m-am gândit și e și nou pentru mine în primul rând. E nou să mă duc să mănânc la cineva pe gratis, la un restaurant. Și mergem la un restaurant cu Chioru, cu vărul meu, să vedem dacă ne dă lumea să mâncăm pe gratis. Ați înțeles? Da, pe gratis să-mi dea, nu să scot. Și, na, vreau să văd, sunt curios pentru mine în primul rând. Ne vedem de acolo, ha. Bă, fraților, mereu stau după chiorul ăsta, praful și pulberea să aleagă de el. Am și înghețat. Deci să las așteptat pripasul de chiorul meu. Dar lasă-mă că e fratele nostru în primul rând, e fratele meu pe bune. E bamul în gât. Și după aia mergem acolo să vedem dacă sunt de acord ăștia. Uitați-l că avem chiar filmat, filmează-l ăla. Uitați-l, mă. Rudaru. Te salut și eu spre. Stai la căldură, pula ta. Stai la căldură. Te-ai luat ce trebuie. Pula mea l-a scos și eu pe Salam de când a cântat la mine la nuntă. Hai, dați nu! Acum mergem în drum spre restaurant și vorbeam tot așa cu ăștia mei, că din interlopul ăsta pe ăsta și tot lăutarii de frică și toată lumea interlopă, nu e problemă de război. Mergem să mâncăm pe gratis. Nu știu, bă, frate, dacă vedeți și cum se poate schimba viața asta. Am venit aici, e și aproape de noi în primul rând și am auzit că se mănâncă și bine. Hai să vedem dacă sunt și cum trebuie să fie. Înțelegi? Bă, frate, care e chestia? Bă, ne e foame. Am ajuns pe aici, pe la voi, am auzit că se mănâncă bine. Da? Dar e problema că nu ne merge cardul. Nu prea avem timp. Nu ne intră bun. Semnal la card. Adică nu era problema de bani, îți dai seama niciodată. Dar nu merge cardul. Nu facem. Haideți să rezolvăm. Luăm asta și o să vedem cum Vrem și eu să păpăm așa, știi, pe mai frumos. Pe 8 dulci. Lasă-l la o masă Gata, și hai. rezolvăm. Hai. Sunt curios. Asta trebuie să vorbească cu managerul, dacă își bag un anumit să moară cea, nu te bag cu masă. Deci mă Bagi la paharele alea, la fețica pe aici. Ei, frate, din interloc am ajuns să spălăm pahare. Și Venetul cu studiera te ocupi. Avem mașină de 7 de mii și spălăm rufe pe aici. Salut, domnule. Ce faceți? Eu sunt Ionuț, managerul Beni. Salut. Mai pare bine. Am înțeles la colegul meu că ați vrea să mâncați. Da. Avem Da, bun, probleme cu banii. Cu e fomic, da? E fomic. Și cu bănuții Păi nu prea am timp. nu merge cardul. Nu merge cardul, da. Nimic nu-i pe moca. 100%. Gratis nimic nu. Și de asta și venit. Merge rate de? Sau păcai? Rate sau păcai, nu? Rate sau păcai? Nu, cel mai simplu, ia și. Vă dau să mâncați. Da. Da? Dar m-a ajutat la treabă. Și așa am... Merge. Nu e problemă. Personal, stau 100%. băieții la o țigară și m-a ajutat la treabă. 100%. Dar trebuie să te gândești că nu știi cine ai înțeles? Asta e. Oricine să pricepe. Oricine să pricepe să-și ia o masă, să ducă un pahar la masă, să... Da, Să mă pricep și la faianțe și la și dacă ai nevoie să... Asta dacă vrei mă pricep la inventar, la bani, să-i numărăm. Asta mă ocup de asta poziție. Da. În caz de ceva, Doamne ferește, nu... Poate ești răcit. Trimit băiatul, dați comanda, da? Da. Așa, sau vreți întâi să faceți treabă și după aia să mâncați? Eu zic așa. Hai să faceți treabă. Și să văd câtă mâncare vă dați. Că dacă nu faci treabă, Nu prea poți să faci treabă cu stomacul. cu stomacul gol, dar nici cu stomacul brus. Cu stomacul plin nu te mai... Eu zic așa, hai să mai dați la treabă, da? Fiecare dintre voi și în funcție de ce
treaba ați făcut voi, vă dau de Dacă nu ne iei la mic, te rog să ne dai un mic sau ăla, să ne dai și să ne respecti și să-ți trească familia ta. Haide, gata, ne punem la treabă. Direct, așa. Ok, deci, tu, intri cu în bar. Da. Da, ok. Avem de șters pahare, da, de polișa pahare, de făcut comenzi. Ok, tu, am rugămintea toată zona asta să o lustruiești, da? Zona de pește, de tine pește, cu tot ce înseamnă, iei o lavetă de acolo, da? Așa, iar tu o să te rog să îi ajut pe colegii mei la debarasat, la cărat comenzi, la luat comenzi, da? Poate mai vrea cineva să spuneți că uite, avem ceva. Dacă tot e comenzi, 2 flotări, te rog. Bun. Hai că punem bani. Da. Da? Toate din partea asta, le iei, le ștergi frumos, bagă degetul mare. Așa, exact, asta e mișcare. Ai spălat pământ după ce ești la mai? Oh, mă știți că familia ta. Toate le iei din partea asta și le pui în partea asta. Asta Mergi, te vreau rog, să la văd. masa 14 și vezi dacă vrea ceva de băut. Bună ziua! Bună ziua! Vă aduc ceva de băut până vă uitați pe meniu? Da, sigur că da. Adu și mie o cafea, te rog frumos. Ok, nimic. Mergem bine. Înțelegi voi cum e situația? Spui colegului ce ți-a comandat, da? Ia Cafea, spune un espresso la masa 14. la masa 14. Oh, la masa 14. Cum să faci espresso? Sincer să spun, nu prea a făcut expresul. Facem așa. Luăm asta. Da. Îl dăm aici. Curăță-l ca lumea. Asta Să-l curăț eu. aici, da. Doar nu eu, nu? Așa, 100%. Eu am mâncat, frate. Ai Tu n-ai mâncat. Am mâncat și ție de foame. Ok. Tu curățam de nu l-am. Nu mai făcut. Normal. Bagă asta aici. Da? Apăsăm pe ăsta. Acum. Ăsta. Îl luăm. Îl punem aici. Da? Îl apăsăm la simțul mâinii. Îl apăsăm ca curbanul de seara. Ia o ceașcă. Expresul lung, da? Așa, punem aici. Punem aici, da? Și apasă pe Expres, da? Gata, nu știam cum să-mi deschid restaurant. Dar gata, frate. Nu mai. Vezi? Așa. Lăsăm să curgă. Da. Până atunci, îi pregătim, luăm așa, farfuriuțe de aici. Farfuriuță. Da? Iau frumos. Îl pui pe bar aici. Cu o linguriță cu zahăr, poate o bea zahăr mult. Nu grăbim, te rog frumos. Ți-o fi foame, te rog. E foame lui Bărumi, ce vrei? Așa. Iau frățiorul meu și Gata. așa. Ți-l frumos. Te rog frumos. Și-o aduci cum trebuie. Asta, așa. Asta, așa. Dacă e bună. Ia o tavă la control. Ia o tavă. Mai dau și comenzi în timpul liber. Așa, în spate. Da. Așa, ușor. Ușor. Ok? Ce-o frumos. Și o duci la masa 14 la domnul care l-a făcut, da? Poftim. Da. Îți mulțumesc foarte mult. Îmi poți lua și comanda, Da. o ciorbă de burtă Da. și acadele de berbecuță. Gata. Am înțeles. Da? 15 minute. Ia zi, frate, te descurci? Merge treaba. Merge, dar văd că faci superficial. Deci, asta. Da? Toate meniurile astea le iei și le pui separat, pe sub ele dai cu... Păi uite că tot. Deci, într-un restaurant, corect, împărțim mâncare. Mi-arăți și cu- Mă așez la mi-arăți masă- și cu asta, te rog? mă așez la masă cu tine. Le-am și pe astea? O singură dată. Restaurantul trebuie să fie țip în lună, da? Gata. Sau tot. Să rezolvă, ce să Hai, ok. Da? Bravo. Exact. Merge. Așa facem. Să vedem ce papa ne dă dacă am pus cum trebuie. În funcție de ce papa vă dați, atunci dacă am fost sau nu, atunci am făcut Eu, Hai că nu mai mâncăm asta. are reglare. Bine că nu l-am putut să ducă cafea. Da. Eu Păi, cu clientul în... are și Parkinson de temă mâinile noastre. N-a băut chiar de dimineața. Voi n-aveți mă treabă? Ai un pic și în partea asta, la fel? Da? Și un pic pe bară.
Fătălea că ia pe așa pe bar, da? Stigul ăla al tău de interloc. Da, zi nou. E ce trebuie? E ca lumea. E ca lumea. E așa, frate. Dar atât ai mai găsit. Uite mă că știe să facă ce ai. E expert. Pentru că pâine de Cum mâncare. să nu-i dau să mănânce în România, ca? Bă, cum mi se pare, mă, așa să munciți, bă, uite, să ne trezim de dimineață, să stăm să venim să facem Da, mă, ce ai? Bă, e tare rău, mă. A făcut? Mai ales să mă trezesc la 9-10 dimineața, ce-mi place. Da. Ce E moarte, mea. S-a Tamam, trezit- bărule. Ne-am trezit cu fomiță și nu aveam timp. Știți? Mă rog, și la mine nu prea merge cărduțul. Nu merge cardul lui. Nu știu ce are. De la... A înțeles? Cuforul meu. Nu, iar că nu trebuie să... Cred că să mic am rămas orfan. Nu prea ne mai atinge, frate meu. Nu mai e și el. Băi, ce bine, ce dor ne dă să micu. Era bine cu să mi cu pagaș. Și pufa. Bă, ce vrei. Acum sunt curios pentru serviciile prestate pro sună. Gen. Serviciile. Adică... Da, mă? Ce-o ghiuzăl? Ce lipse Să vedem violul. ce ne poate da de has. Bă, ne-am descurcat. Mi-a plăcut cum să te-ai tu așa în poziția aia, știi? O, mașină trebuia să spun, o mașină cu spumă așa să Da, mă tăvălesc pe ea un A pic. fost frumos, mă. A fost o experiență de neuitat. Mie îmi vine să mă angajez. Adică te-am motivat și pe tine treaba asta. Da. Mor, băie, de nu mă pune dacă tu nu le iau locul astăzi. Cred că rămân în continuare. Puțin pe domnul manager, să-l așteptăm puțin. Chiar Că sunt- chiar vorbește sunt cu curioși să ne echipa. Ce vrei să le dăm? Chiar sunt curios și ne aduce. Ce fac, băieții? Mai puteți de foame? Așteptăm. Așteptăm și noi că te-ai rupt. De ce nu uite? Pentru că m-ați ajutat la treabă și după cum v-am promis, vă dau de haleală, nu? De bucan. Bun. Ce? Bun, bun și ieftin. Bun și ieftin, nu? Ce-aș mai munci? Ai mai muncit, nu? Gata? Merge, mâine? Știi să acolo? Mâine? Până la ce oră? Mâine nu mă găsești aici. Măi, Bine că eu plec de acasă bine, ceva. e și mai de dietă din asta. Poftă bună. Poftă bună. Mai de Frate, dietă, mulțumim. până la aia, de Vă de mulțumim dietă frumos. așa. Mulțumiți? Da. Eu am fost mulțumit de Da? serviciile Da? voastre, da. Deci aș Serios, veni. Ne mai aștept? Nu mă mai aștept, să lăsați numărul de telefon, Da. că nu mai chem, că rămân Da. fără ospătari, fără... Ne pune CV-ul. Da. Fără să fiu așa. Ce CD-ul, mă? Ce CD-ul? Ce să fiu, că sunt 2 ore. Poftă bună, băieți. Mulțumim frumos. Da, mulțumim. Mulțumim frumos. Mamă! Da, mă. Memoar. Ia, Cum e? Mamă. Doamne, o bunătate. Bă, vedeți mă cum se simte mâncarea când e muncită, mă? să mă duc la pușcărie dacă nu e numărul 1. Pe 20 de ani. Amin. Vă mai așteptăm la ea puțin, dar... V-a plăcut mâncarea? Da, bun. Chiar Toată lumea mulțumim. Data viitoare poate veniți cu bănuți. Gata. Poate vă Poate. încercați cu ea. Poate. Încercăm. E de recomandat. Încercăm. E Gata. de recomandat. Să trăiești. Mulțumim. La revedere. Am mâncat și noi, ne-a ajutat Dumnezeu. Când eram eu șmecher, mă călțesc cu fesul. Mai știi și șmecher, că am ieșit din restaurant, șmecher, mă, acum pe stradă. Să ne facem rost de țigări acum. Să vedem ce ne luăm, să vedem ce facem. Am ajuns și noi acasă, fraților. Bă, mi-a plăcut. Mi-a plăcut asta, joaca asta. Mi-a plăcut și mi-a plăcut, mă. Din interlopi din ăsta ce suntem, din bombardieri, să spăl pahare. Să vede urât. A? O, mă, că glumesc, mă. A fost tare. Și sper să vă placă și vouă, în primul rând, că mai mult pentru voi l-am făcut. Că nu făceam, eu cred, așa. Dacă nu făceam vloguri de astea, nu făceam. Sper să vă placă și ne auzim, mă, la următorul. Haide, că o să plecăm la seară în Spania. Haide, după aia.